Există un fenomen fizic fără de care avioanele de linie nu ar zbura la fel, fără de care motoarele cu reacție ar fi mai puțin eficiente și fără de care medicina modernă nu ar avea o parte din aparatele de respirație artificială pe care le folosim astăzi. Fenomenul se numește efectul Coandă și l-a descoperit un român din București în 1910, cu 30 de ani înainte ca lumea să înțeleagă ce a văzut el. Dacă vrei să afli povestea omului care a inventat avionul cu reacție înainte ca cineva să creadă că asta e posibil, rămâi până la capăt. Și dacă ești prima oară pe Aripi de Foc, apasă acum pe abonare. Poveștile astea merită auzite. Să mergem la București în vara lui 1886. Pe 7 iunie se naște Henri-Marie Coandă, al doilea copil dintr-o familie cu 7. Tatălui Henry, generalul Constantin Coandă, profesor de matematică la Școala Națională de Poduri și Șosele din București, mai târziu prim-ministru al României pentru câteva luni în 1918, era un om al ordinii, al disciplinei, al carierei militare bine trasate. Mama lui Henry, Haide Danet, era francoaică, fiica doctorului francez Gustave Danet, medicul lui Napoleon al III-lea, originar de Morlân, Bretania. Prin mamă, Henri Coandă a moștenit o jumătate de ADN care îl trăgea irezistibil spre Paris, spre efervescența intelectuală a Franței de la începutul secolului 20. Dar deocamdată era un copil din București fascinat de vânt, nu metaforic, literalmente de vânt, de mișcarea lui, de modul în care mișcă lucrurile, de forța lui invizibilă. Vecinii îl vedeau uneori stând în curte și urmărind frunzele cum se rotesc, cum un curent de aer modifică traiectoria unei hârtii aruncate, cum vântul modelează fumul ieșit dintr-un coș. Era o obsesie, dar o obsesie extrem de precisă. La liceul Sfântul Sava din București, unde a intrat în 1996, lucrurile nu mergeau grozav la matematică. Era pe punctul să rămână corigent tocmai la materia în care tatăl lui era profesor. Generalul Constantin Coandă a luat o decizie pragmatică. În 1899, la 13 ani, Henry este trimis la liceul militar din Iași. Dacă nu iese inventator, iese cel puțin ofițer. Disciplina militară de la Iași a funcționat surprinzător de bine. Henry a terminat liceul în 1903 cu gradul de sergent major și a continuat la școala de ofițeri de artilerie, geniu și marină din București. Armata l-a trimis în 1904 detașat la un regiment de artilerie din Germania și acolo a ajuns la Technische Hochschule din Berlin-Charlottenburg, Universitatea Tehnică din Berlin, față în față cu ingineria europeană de vârf. Ceva s-a declanșat irevocabil acolo. La 19 ani, deja bântuit de idei despre zbor, Coandă construiește la Arsenalul Armatei din București macheta unui avion propulsat de un motor rachetă cu combustibil solid. Nu zbura, era o machetă, dar era primul semn că în mintea acestui tânăr ofițer de artilerie se desenau lucruri pe care lumea nu le văzuse încă. Între 1907 și 1908 urmează cursuri la Universitatea din Liege, Belgia, și la Institutul Tehnic Montefiore. Acumulează. În 1908 se întoarce în România și e încadrat ofițer activ în regimentul 2 de artilerie. Armata, ordinea, rapoartele zilnice, exercițiile de dimineață și în capul lui vântul, jeturile de fluid, mișcarea gazelor, aripile. Coandă nu putea rămâne în armată. Spiritul lui și disciplina militară nu se potriveau pe termen lung. A solicitat și a obținut aprobarea să-și dea demisia din serviciul activ. Imediat după a luat-o spre vest, spre Paris. În 1909, Henri Coandă se înscrie la Școala Superioară de Aeronautică și Construcții Mecanice din Paris, instituție nou înființată, prima din acest fel în lume. Un an mai târziu, în 1910, iese șef de promoție al primei serii de ingineri aeronautici formați vreodată. Era singurul român, probabil cel mai îndrăzneț. Aceasta este povestea primei lui vieți. Acum începe cea de-a doua. Scrie acum un comentariu și spune-ne ce geniu român uitat vrei să explorăm în episodul următor pe Aripi de Foc. Fiecare comentariu ne ajută enorm să creștem. Paris, octombrie 1910. Marele palat de pe Champs-Élysées găzduiește al doilea salon internațional de aeronautică. Sunt expuse cele mai avansate aeronave ale momentului, mașinăriile fraților White, avioarele lui Blériot, aparatele lui Voisin și Newport. Pionierii aerului adunați sub un singur acoperiș, admirând ce a realizat omenirea în doar câțiva ani de la primul zbor motorizat din 1903. Și acolo, între toate aceste biplanuri și monoplanuri cu elice, stă un obiect care nu seamănă cu nimic din jur. Un biplan roșu, fără elice, cu o placă metalică pe care scrie simplu Coanda 1910. Anvergura aripilor 10,3 metri, lungimea 12,5 metri, greutatea
420 de kilograme și în față, acolo unde toate celelalte avioane aveau o elice care se învârtea, nu era nimic. Sau mai degrabă, era ceva complet diferit, un sistem de propulsie care funcționa prin reacție, fără nicio piesă care să se rotească vizibil în aer. Publicațiile aeronautice franceze nu au ratat premiera. Săptămânalul La Vie au Grand Air îi dedica un editorial în care editorialistul Henri Petit descria biplanul lui Coanda ca pe ceva ce diferă ca ce concepție și construcție de tot ce s-a făcut până acum. Gustave Eiffel însuși, constructorul turnului, unul dintre cei mai respectați ingineri ai Europei, pe care Coanda îl întâlnise deja, a studiat aparatul cu atenție și îi spuse tânărului român de 24 de ani: "Păcat, băiatule, că te-ai născut cu 30 sau 50 de ani prea devreme." Nu era un compliment banal, era un diagnostic precis. Motorul avionului Coanda 1910 era o soluție ingenioasă, un motor cu ardere internă de 4 cilindri, răcit cu apă, de 50 de cai putere la 1000 de rotații pe minut, acționa un compresor centrifugal. Aerul absorbit prin partea frontală era comprimat și refulat cu viteză mare prin spate, prin două zone de post-combustie, generând un efect de reacție care împingea aparatul înainte. Nu era un turboreactor, tehnologia nu permitea asta în 1910, dar principiul era acolo: propulsie prin reacție pură, fără elice. Cu susținerea lui Gustave Eiffel și al matematicianului și omului de stat Paul Painleve, Coanda a obținut aprobările necesare pentru teste pe terenul de zbor de la Issy-les-Moulineaux, la sud-vest de Paris. Pe 16 decembrie 1910, avionul a fost scos de pe teren. Coanda nu era pilot. Pilotase planoare, dar niciodată un avion motorizat. Stând în mijlocul aparatului cu motorul pornit, a simțit imediat că flăcările care ieșeau prin cei doi tuburi de reacție erau extrem de puternice, temperatura ajungea până la el. A acoperit deschiderile cu plăci de mică și a mai încercat odată. Aparatul a luat viteză pe teren și s-a ridicat, singur, necontrolat, pentru că Coanda nu se așteptase la decolare și nu știa cum să mențină controlul. A redus motorul. Avionul a pierdut înălțimea și viteza și a aterizat forțat, s-a lovit de un zid de la marginea terenului și a luat foc. Coanda nu purta centură de siguranță, a fost aruncat afară din avion la impact. A rămas cu câteva contuzii pe față și pe mâini. Avionul distrus. Dar în acele câteva secunde de zbor necontrolat, Coanda observase ceva ciudat. Flăcările și gazul incandescent ieșit din reactoare nu se dispersau liber în aer, cum ar fi trebuit fizic. Aveau tendința să rămână alipite de fuzelaj, să urmărească suprafața convexă a aparatului în loc să meargă drept înainte. Era un comportament pe care fizica de atunci nu l explica. Era ceva nou. Coanda a notat și a lăsat deoparte pentru moment. Lumea aeronautică nu a înțeles ce văzuse el în 1910. Nimeni nu l-a crezut de plin, nimeni nu a investit în ideea lui. Coanda a trecut mai departe, la alte proiecte, la alte invenții și a lăsat fenomenul să se maturizeze în minte timp de 20 de ani. Între timp, cariera lui a explodat în toate direcțiile posibile. În noiembrie 1911, la Reims, la un concurs de avioane militare, Coanda prezintă primul avion bimotor din lume, o mașinărie cu două motoare și o singură elice, un concept complet nou. Imediat după pleacă în Anglia, unde devine director tehnic al Bristol Aeroplane Company. Uzinele Bristol, una dintre cele mai respectate fabrici de avioane din Imperiul Britanic. Coanda nu era un consultant extern, era directorul tehnic, omul care conducea proiectarea. Între 1911 și 1914, la Bristol, a proiectat mai multe tipuri de aeronave cunoscute colectiv drept Bristol Coanda, avioane cu elice, de concepție clasică, dar cu o performanță aerodinamică remarcabilă pentru epocă. Numele lui a început să circule în toată industria aeronautică europeană, ca o marcă de calitate. În 1912, la concursul internațional de avioane militare de la Salisbury Plain din Anglia, un Bristol Coanda câștigă primul premiu. Statul român cumpără și el exemplare. Avionul proiectat de românul de la Bristol zbura deasupra României. Vine primul război mondial. Coanda se întoarce în Franța și lucrează la uzinele de Launay-Belleville din Saint-Denis. Proiectează 3 modele de aeronave, cel mai cunoscut fiind Coanda 1916, cu 2 elice montate lângă coada aparatului, un concept pe care compania franceză Sud Aviation l-a reluat în anii 50 pentru avionul de transport Caravelle. Coanda a fost ulterior consultant tehnic la proiectarea Caravelei. Practic, a influențat prin 2 runde diferite, la distanță de 40 de ani, configurația unui avion de linie european de succes.
Între războare, Coandă nu s-a oprit nicio clipă. A inventat beton-lemnul, un material de construcție nou, folosit printre altele la decorațiunile interioare ale Palatului Culturii din Iași, inaugurat în 1926, unde lucrarea lui Coandă este vizibilă și astăzi. A proiectat prima Sanie automobil propulsată de un motor cu reacție. A conceput primul tren aerodinamic din lume, un vehicul al cărui design anticipa cu decenii ce urmau să devină trenurile de mare viteză. A inventat un dispozitiv pentru detectarea lichidelor în sol, folosit în prospecțiunile petroliere din zona Golfului Persic. 250 de invenții certificate prin 707 brevete internaționale. Aceasta este bilanțul unui singur om. Dar, revenind la acel fenomen pe care îl observase în 1910 la Issy-les-Moulineaux, cel cu flăcările care rămâneau alipite de suprafața convexă a avionului, Coandă a studiat acel comportament timp de 20 de ani. A construit experimente, a analizat, a formulat ipoteze. Concluzia la care a ajuns descria ceva fundamental despre natura fluidelor. Un jet de fluid care se deplasează de-a lungul unei suprafețe convexe are tendința să rămână atașat acelei suprafețe în loc să continue în linie dreaptă. Presiunea mai scăzută de lângă suprafața curbată trage jetul spre ea. Fenomenul funcționează indiferent dacă fluidul este gaz sau lichid, indiferent de dimensiunile sistemului. Pe 8 octombrie 1934, Henry Coanda obține la Paris brevetul de invenție pentru proces și dispozitiv pentru devierea unui curent de fluid ce pătrunde în alt fluid. Profesorul francez Albert Métral, care a studiat fenomenul independent și a ajuns la aceleași concluzii, l-a botezat efectul Coanda. Astăzi, efectul Coandă stă la baza unor aplicații din 10 de domenii. Proiectele de hipersustentație aerodinamică, sisteme care cresc portanța aripilor avioanelor la decolare și aterizare, folosesc efectul Coanda. Inversoarele de împingere ale motoarelor cu reacție, care frânează avionul la aterizare, funcționează pe același principiu. Atenuatoarele de zgomot pentru reactoare, injectoarele industriale, aparatele de respirație artificială din spitale, sistemele de ventilație din clădiri mari, chiar și unele imprimtante cu jet de cerneală aplică, la scară microscopică, principiul descoperit de Coandă deasupra terenului de la Issy-les-Moulineaux. Din acea clipă din 1910, flăcările care nu se comportau cum trebuia, a ieșit o nouă ramură a mecanicii fluidelor. Coandă însuși a spus-o direct. Efectul Coandă este certificatul de naștere a mecanicii fluidelor moderne. Dar el nu s-a oprit nici acolo. În 1935, pornind la același efect, Coandă a proiectat aerodina lenticulară, un aparat de zbor în formă de disc, lenticulară înseamnă în formă de lentilă, capabil, conform calculelor sale, de decolare și aterizare pe verticală, de a rămâne suspendat la punct fix în aer, de a se deplasa cu viteze mari pe orizontală, cu o rază de acțiune de 5.000 de kilometri. Un disc zburător. Nu ficțiune science fiction, nu speculație. O aeronavă funcțional concepută, bazată pe principii fizice demonstrate, ale căror desene tehnice există și astăzi. Un model la scară redusă a fost testat și a zburat în 1932. Brevetul a fost obținut în 1935. Coanda a declarat mai târziu că aerodina lenticulară ar putea fi cel mai important avion al viitorului și că avioanele de astăzi nu sunt decât o perfecționare a jucăriilor de hârtie cu care se joacă copiii. La un simpozion al Academiei Române din 1967, la 81 de ani, a spus: aceste avioane pe care le avem azi nu sunt nimic altceva decât o perfecționare a jucăriei de hârtie. Eu văd viitorul diferit. Aerodina lenticulară nu a fost niciodată construită la scară reală. Proiectul a rămas la nivel conceptual și al modelelor. Ideile lui Coandă despre propulsie electromagnetică pentru discul zburător erau în anii 30 complet înaintea oricărei posibilități tehnice de realizare. Dar conceptul a influențat mai mulți constructori, inclusiv proiectele de disc zburător ale companiei canadiene Avro, care în anii 50 lucra la aparate similare pentru forțele aeriene americane. Al doilea război mondial l-a prins pe Coandă în Franța ocupată. A continuat să lucreze, a colaborat cu germanii la dezvoltarea unui sistem de turbopropulsie derivat din avionul lui din 1910, mai degrabă ca strategie de supraviețuire decât din convingere. A supraviețuit războiului, a plecat după eliberare spre Anglia, apoi spre Statele Unite, unde a continuat să inventeze și să consulte.
Cealaltă mare contribuție din această perioadă a vieții sale, un sistem de desalinizare a apei de mare folosind energie solară, conceput în 1954. O soluție pentru una dintre problemele fundamentale ale omenirii, accesul la apă potabilă, gândită și schițată de același om care la 24 de ani construise un avion cu reacție în atelierul unui carosier din Paris. Henry Coandă s-a întors definitiv în România în 1969. Fusese plecat din țară de decenii. Cea mai mare parte a vieții profesionale și-o petrecuse în Franța, Anglia, America. Acasă, la 83 de ani, a primit în 1970 titlul de membru al Academiei Române. A devenit președinte al Institutului de Creație Științifică și Tehnică din București, care îi fusese înființat special. A murit la București pe 25 noiembrie 1972, la 86 de ani. Este înmormântat în cimitirul Belu. Bilanțul final? 250 de invenții, 707 brevete internaționale. Dintre acestea, 33 se bazează pe cercetări fundamental originale, adică fenomene sau principii pe care Coandă le-a descoperit primul, fără niciun precedent în literatura științifică. Astăzi, numele lui Coandă îl poartă Aeroportul Internațional Henry Coandă din București, cel mai mare aeroport al țării, rebotezat în 2004. Și Academia Forțelor Aeriene din Brașov, înființată în 1969 și redenumită în 1995. Dacă treci prin Otopeni, numele este scris pe fiecare panou de semnalizare. Dar există și o umbră în această poveste strălucitoare și merită spusă direct. Revendicarea lui Coandă că a zburat în 1910 cu primul avion cu reacție din lume a fost contestată de unii istorici și cercetători occidentali. Argumentul lor principal, la momentul zborului din 16 decembrie 1910, nu există documente scrise independente care să confirme că avionul a decolat efectiv cu motorul funcționând ca un reactor. Primele mărturii scrise ale lui Coandă despre acest zbor apar abia în 1953 și 1956, adică după ce englezul Frank Whittle și germanul Hans von Ohain construiseră și zburaseră cu avioane cu reacție funcționale în 1939-1941. Criticii susțin că Coandă și-a reinterpretat în retrospectiva aparatul din 1910 drept primul jet, după ce alții obținuseră recunoașterea pentru avioanele cu reacție. Susținătorii lui Coandă contraargumentează. Avionul a fost prezentat public la Salonul de Aeronautică din Paris în octombrie 1910, în fața mii de oameni și în fața presei specializate. Publicații ca La Vie au Grand Air l-au descris în detaliu la acea dată, inclusiv sistemul de propulsie fără elice. Brevetul pentru efectul Coandă, obținut în 1934, demonstrează că Coandă studia deja 20 de ani un fenomen observat în 1910, ceea ce susține continuitatea logică a poveștii. Gustave Eiffel, care l-a cunoscut personal pe Coandă și a studiat avionul în 1910, i-a spus că s-a născut prea devreme, nu că aparatul nu funcționa. Adevărul probabil este undeva la mijloc și aparține istoriei. Ce nu se contestă, Coandă a construit în 1910 un aparat cu propulsie prin reacție, fără elice, primul astfel de aparat prezentat public în lume. Că a zburat efectiv ca un jet complet funcțional sau că a fost mai degrabă o formă hibridă de propulsie, rămâne o dezbatere. Dar efectul care îi poartă numele, acesta nu se contestă. Este real, este demonstrat matematic, este folosit zilnic în industrii din toată lumea. Cum rămâi cu omul? Henry Coandă a trăit 86 de ani și în tot acest timp nu a stat niciodată locului. A zburat deasupra unui teren din Paris la 24 de ani cu un avion pe care l-a construit singur. A condus divizia tehnică a uneia dintre cele mai importante fabrici de avioane din Imperiul Britanic la 25 de ani. A descoperit un efect fizic fundamental și l-a brevetat la 48 de ani. A proiectat un disc zburător la 50 de ani. A revenit acasă în România la 83 de ani, după o viață petrecută în toată Europa, și a murit la București la 86 de ani cu proiecte neterminate pe masă. Gustave Eiffel i-a spus că s-a născut prea devreme, dar poate că nu e tocmai asta problema. Poate că unii oameni pur și simplu nu pot fi contemporani cu propria lor epocă. Gândesc prea rapid, văd prea departe, construiesc pentru un timp care vine după ei. Aeroportul din București îi poartă numele. Milioane de oameni îl citesc pe fiecare panou de semnalizare când aterizează la Otopeni.
Mulți dintre ei nu știu cine a fost. Nu știu de avionul roșu fără elice de la salonul din Paris 1910. Nu știu de flăcările care rămâneau alipite de fuzelaj deasupra terenului de la Issy-les-Moulineaux. Nu știu de cei 20 de ani în care un om a încercat să înțeleagă ce văzuse el singur și de brevetul din 1934 care a deschis o nouă ramură a fizicii. Poate că ăsta e prețul geniului care se grăbește. Nu-l știe cei din jur, îl știe doar viitorul, după ce a apucat să-l apuce din urmă. Dacă povestea lui Henry Coandă ți-a spus ceva, lasă un comentariu acum. Spune-ne ce inventator, ce geniu uitat, ce moment din istoria aviației sau a tehnicii vrei să explorăm în episodul următor pe Aripi de foc. Fiecare comentariu ne ajută să creștem și să continuăm. Și dacă nu ești abonat încă, apasă pe buton. Ne ajuți să ducem mai departe poveștile care merită auzite.